Astăzi o să facem un experiment cu bulele. O să facem o bulă uriașă sau mai multe. De-abia că mai pot. E prea mult? Dar orice fac ca să am mai mulți abonați. Aoleu, e prea mare. Aoleu, am făcut dictadicania. Nu! Îmi distruge tot vântul ăsta. Toată opera mea de artă. Mamă, câtă bula! Aoleu! Bun, e prea mare. S-a dus în toate părțile. Sper să nu cadă și pe scări. Nu-s bună să îmi cadă pe papuci. Bun, nu mai am loc. Aproape, un pic mai. Mamă, fix ce-am zis, m-am și uitat. Aoleu, am făcut time-ul lifticul. Și după să-l absorbim bine. Deja l-am absorbit și ce nu vreau. Mamă, dar e prea mare. Și mai încolo să-l absorbim. Nu mai am loc, îl spar. Acum să-l absorbim. Mamă, dar ce tare e. Aoleu, hai că mi-a ieșit. Ca să mai facem o dată. Ce nașpa mi-a ieșit. Acum o să o fac mai bine. Știu că dacă o să-i pun în balon, normal o să arate mult mai fain. Deci hai să le absorbim un pic. Trebuia să o facem înainte. Stam acolo. Acum o să arate și portocaliu și e mult mai fain. Nu-i așa? Și nu uitați să vă abonați, să dați like și să apăsați pe butonul de share și să dați comentarii. Am dat. Eu chiar am nevoie de voi că nu prea am mulți abonați. Mamă, dar câte baloane mergeau, unul mai mare, unul mare, prea mic.
Și mi-a mai venit o idee. Stați fix aici. Vin în 2 secunde. Stați acolo. Treci, mă, balon la atac. Hai să-mi iau și papuci. Bun. Acum să-i dau cu mitraliera în cap, de-l rup în 2. Ți-ai spus ultimele comentarii? Da. A avut niciun efect. Bun, ăsta a avut efect. Ăsta e mișto. Stai. Doamne, ce gloanțe mi s-au mai făcut. Le voi spăla după. Pe unde merg glonțul? Bă, știi ce tare mă interesează? Sau, oricum, e prin grădină. Mi spăl și pușca. Hai să mai tragem. Gata, na. Nu mai am. Când o să vadă, aoleu, nu știu ce o să zică. Mamă, dar cum apar. Tu, care mă interesează. Mamă, dar cum sparg. Și dacă vreți să vă puteți lua și oriunde. E un arf, dar cu niște gloanțe de desface în 2. Stau lipit. Mă rog, abonați-vă pentru a-și face visul meu să am 1 milion de abonați. Bine, putem și 9 milioane dacă se poate. Și sau vă rog 9 milioane. Sau 1000, e ok. Doamne, deci aici erai, Doamne. N-am văzut că era fix în fața mea. Mă, tu pleacă. Pleacă, mă, să te omol. Pleacă, mă. Uși, uși. Mă, vezi că trag. Mă, pleacă, mă. Mă, pleacă. Zut. Zut. Stați un pic să-mi iau gloanțe. Bă, mai du-te! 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 Gata, era doar fratele meu care mă enervează. Oricum, hai să-mi bag gloanțele. Acum l-am pierdut și pe celui. Dar măcar l-am învățat minte să nu se mai ating mine. Oricum. Da, trebuie să o bag adânc. Și după o să facem un video în care să sparg niște baloane. O să-l facem un pic mai târziu. Asta e din video. Bă, pleacă, mă! Pleacă! Zât! Adu-te! Vin imediat! Lăsat acolo, oricum. Bun. Acum o să fie și după ce trag ăsta o să terminăm tot video. Deci sper să trag bine. Dar chiar a tras bine, cum a tras. Bine, și acum o să încheiem video. Da, telefonul meu, sper că nu s-a udat. Aoleu. Da, eu sunt. Dacă ating telefonul bine, acum o să închid video-ul.